Și-au îmbrăcat mănușile, au pus mâna pe mături și au încercat să curățe atât cât au putut capitala. Vorbim despre mai mulți locuitori ai orașului care, la îndemnul administrației unei companii de mobilă, postat pe o rețea de socializare, au ieșit să facă ordine pe străzi. Au măturat, au sădit copaci, iar acțiunea a fost însoțită de muzică și voie bună. Prima zi de primăvară să fie o zi de salubritate, să ajutăm orașul să arăte mai bine. Startul a fost dat în sectorul Ciocana, iar pentru a se face remarcați, participanții la acțiune și-au legat panglici albe la mâini. Trecătorii au salutat inițiativa, dar nu s-au grăbit să se implice. Городу это нужно, я думаю, что город это заслужил. У нас дети маленькие, мы гуляем, мы видим, мы хотим показать им более чистый и красивый город. Am fost până în capăt, am strâns o două hârtie, am venit înapoi. Populația nu vrea să dea și o mână de ajutor. A fi bine să ieșim mai mult și cu toții. Drept răsplată pentru munca lor, participanții la acțiune au primit cărți din partea organizatorilor.